Vezi că te-a văzut tot internetul că ai furat 100 de euro de pe tine. Ai zice acum că a pierdut 100 de euro care a furat-o după tort. L-ai văzut cum s-a văzut pe cameră, direct cum a furat-o. Nu că știu, frate. Continuăm că m-a sunat fratele meu. Da, ce petrecere am avut aseară de ziua mea? Aoleu. Aoleu, piciorul meu. Hau. Mă, ce-ai făcut cu 100 de euro că ai furat-o după tot? Dumnezeu, de ce-ai furat? Lasă-mă, căzut dacă nu s-o supărat. Nu mai am și 100 mea. Te rog din inima Mă, te-ai mea. văzut că te-ai văzut tot internetul? Vino cu Mă, dă și mie, te rog, 100, că i-am pierdut, mamă, te rog. Te rog în sufletul meu. Dar de ce mi-ți că ție dat Ana? Ce mi-a dat făvară, că nu mi-a dat nimic, că am fugit. Nu mai găsesc de fel, m-am uitat și în pantaloni și peste tot. Păi, dar ți-i dăduse Ana? Deci mi-a dat, am plecat cu ei la antrenamente.